Se cunoaște copiii pentru un bărbat. Și de asta te-ai apucat să faci asta? Fiindcă mi-au trebuit bani și n-am avut unde să stau și altele mai departe. Se bage la televizor, mie îmi place, pe cuvântul meu, îmi place. Uite cum se ascunde, nu vă ascunde, pentru ce? De ce v-ați băgat prostituate să mergeți să facem bani, că avem copii, avem familie, vă rog frumos, nu mai luați astea după mine. Ia uite, faceți la fete că-s mai tânere, nu ca mine că mai bătrână. Hello? Ești prima? Nu, și mai deci, pentru ce vă ascundeți? Arătați-vi fața. Acum mai tași din gură că noi avem și purageia. Da, și eu n-am copii, mi-s mamă de 7 copii, eu n-am copii. N-ai văzut, da. De ce vă ascundeți? Faceți asta pentru bani? Păi normal că fac pentru bani, nu fac pentru plăcere. Nu și fac cât pentru pe noapte? Cât câștig și eu 1.000.000, 1.500.000 și restul câștig altele, mai mult că tânăre. Dar cât cer pe noapte? 3, 400, 500. Păi și merită? Da, se merită, da. Pentru una, pentru mine, da, se merită. Când am bărbat, numai copii am și eu din cauza asta, da, sunt singură. Dar acasă nu știe să-mi dea lumea, nu mai știe să mă filmeze. Dar ai încercat să muncești ceva legal? Nu, unde? La mătură, nici la mătură nu mă angajează. Hai, vă rog frumos, da, am încercat, vă rog frumos, gata. Haide să beau și eu. Nu ia pe el, nu nimic. Dar nu-i voi. Vrei să mă filmezi pe mine personal? Pe tine să te filmezi personal? Nu arăta, du-te dracu. Nu, uite. Chiar ați spus să mă vedeți? Nu, uite, mă mântă. Și vrei să pot și vorbesc? Vrei să și vorbesc? Sigur? De ce nu lasă să de prostituția la noi în România? Păi de ce nu lasă? Spune. Ar fi mai bine dacă Ar fi mult mai bine dacă ar fi legală, în primul rând, vai, câte tare specurile. În primul rând, că, mă lași în pace, în primul rând că ar avea și un beneficiu după spatele nostru, da, s-ar plăti atunci sigur un impozit, nu lunar sau anual, depinde, sau cum s-ar plăti. Și am avea și noi unde să ne ducem să nu fim luate cu japca, să nu fim bătute, să nu fim chinuite, poate ne ducem cu unul pe câmp, dar de câte ori n-am prins chestia asta, m-am dus cu unul și acolo mi-au venit 5 pe mine. Și am fost și bătută și cu banii luați și nu mai vorbesc și altceva, că oricum se pune banda aceea, nu dacă e să vorbesc. Înțelegeți ce vreau să spun, da? Și atunci de ce nu se aprobă? Cum se aprobă și în Franța, și în Italia, și în Spania, și în toate țările europene aprobate. În România de ce? Pentru că e de ultima spiță România. Da, asta există. Acolo, în Franța, în Spania. Da, am fost. Și? e mai bine, se câștigă mai mult? Nu e vorba de câștigat, eu nu am fost acolo la produs, eu am fost măritat acolo, cu un bărbat am fost, deci cu un băiat care a fost arab. Ai ajuns la concluzia că Nu, am lăsat pentru că eu am aici 2 copii în România și nu-mi permis să-mi las copiii pentru un bărbat. Deci asta ar face numai mamele care sunt în stare, dar nu copiii la coșuri și la tomberoane. e un exemplu pe care îl dai copiilor? Păi nu e bun exemplu, că n-au de unde să știe copiii mei ce fac, oricum sunt mici și nu știe. Exemplu este că niciodată nu se pune de să se aprobe și la noi legea în România. Și niciodată nu o să fie în veci. Dar merită cam o seară bună, cât iasă într-o seară bună? Păi depinde ce fel de oameni găsești, ce clienți găsești și așa poți să faci bani. Depinde, nu merită, nu poți să spui... Care e cea mai bună seară și cea mai proastă seară? Cât? Asta niciodată n-ai cum de unde să știi care e cea mai bună și care e cea mai proastă. Tu cel mai mult și cel mai puțin? În jur de 2 milioane, 2 milioane 500. Mai mult nu. Ce e cel mai bine plătit? Ce e cel mai bine plătit? Asta îmi pare rău, nu pot să Ce spun. faci tu? Aia nu se spune, Nu se e poate niciodată, spune așa nu se ceva. spune. Nu, îmi pare Pare rău. rău, aia nu se... Deci eu atâta vreau să Secretul știu. nostru. De ce nu se aprobă? Noastră? Da, de ce nu se Și aprobă? întrebați pe clienți ce preferă sau vă cer ei din start? Nu întrebăm noi pe nimeni, ei ne spune direct și noi dacă acceptăm bine, dacă nu iară bine. Problema e, nu e treaba să mă întreb pe mine ce fac și ce nu fac, e treaba de ce nu dă Băsescu. Nu lasă Tăricianu, e Tăricianu peste el mai sus sau cine? Că am înțeles că din câte știu, Tăricianu e mai sus decât Băsescu. Să nu uităm că am 32 de ani și am 12 clase. Mulțumesc la fel. Dacă chiar ați vrut să mă filmați. Mulțumim. Cu plăcere. Ce mi-e greu să spun, nu că nu vreau să apasă cu pasătorești. I-am luat la Alexis. Da, ăia sunt primii care nu lasă.
prostituția, popii, pedofili. Ăia sunt mai pedofili decât orice pe lume. Ați avut clienți în rândul lor? Cine, popi? Dacă n-am avut, nici eu nu mai știu. Popi am avut destul și sunt mulți pedofili, sunt mulți bulangii. Nu ce-s bulangii la stradă și să travestești. Popii sunt mai bulangii decât orice pe lume. Ăia nu lasă prostituția, da? Ăia nu aprobă nici homosexualitatea, nici lor le place, lesbianismul, ziceți. dar lor le place de pedofilie, ei sunt pedofile. Iau copiii mici și le fac alte idei. Dar vin și la dumneavoastră să Oh, dar cât nu vin popii? Dar de ce să mă dau? Asta eu n-am avut doi popi. Doi popi. Și să mă iertați că vă spun, am făcut și ce nu trebuia la mine. Asta e. Adică ce-au făcut? Ce? Limbi? Eu nu spun așa ceva. Da, să face, da, să face. Nu îmbrăcați așa. Nu îmbrăcați în preoți, dar au venit cu banda aia de aici care este, cunoaște că e preot, nu? Cine poate să aibă banda aia decât un preot, nu aceea albă? Așa. Spune de realitate. Aia au venit. Asta e meseria noastră. N-am cu ce între ei, eu n-am școală, Și nu ăia am nu lasă nimic, taci. școală. Ăia nu lasă care să aprobe. Ăia și-al doilea Tăricianu, că îl bate pe Băsescu în să cur. faceți meseria asta. Nu e riscant? E riscant, aia am și spus mai riscant, înainte, nu? Asta e am și spus mai riscant. înainte, e riscant, ești bătută, poți să fii și luată cu japca, poți să ajungi acasă bine, nu poți să ajungi iară bine. E foarte riscant. Problema e că niciodată nu o să se aprobe și la noi. O seară bună! O seară bună! Îi doresc la Băsescu numai moarte. Și numai bine! Mâne, da. Vă rog frumos. Ca să puteți să ne faceți și noi câteva bani. Ne duceți până pe Lugojului! Haideți cu mine! Ne duceți până pe Lugojului! Haideți! Frate, vegetele! Nu o strica poliția seara. Vă mulțumim frumos, domnilor. Să aveți spor, fetele. Vedete?